Bună, sunt Roxicinela și astăzi vreau să fac împreună cu voi o rețetă nouă de pâine. Am văzut rețeta scrisă undeva și zic hai să o încerc. Mi-am pregătit 1 kg de făină, 5 g de drojdie, 20 de sare și aici am încălzit un pic de apă, respectiv 700 de ml. Să ne apucăm de treabă. Voi face așa, peste făină, pe margine sarea, să facem o găurică în mijloc și eu cu coada, ca cum îmi vine la mână, ce să fac. Drojdia, tragem pe gicuță mai aproape, punem bolul și începem să amestecăm un pic partea uscată. Am montat cârligul de frământat, am pus bolul, închidem și câteva secunde. Și acum ușor, ușor începem să adăugăm apa. În prima fază am dat încet ca să nu zboare făina, dar acoperim fanta . Îl opresc un pic, să dau de pe margine din făină, cu toate că ușor, ușor se amestecă. Eu prefer să mai fac așa. Ia să scot eu și asta, să văd dacă pot fără să-i scot cârligul. Nu de alta, dar să vedeți mai bine ce fac aici. Acum, nu toată lumea are roboțel, se poate face și cu mâna, se poate frământa la mână. Eu prefer să-l fac așa. Ca să fiu sigură că l-amestec bine, îmi pregătesc am și o jucărie de asta de mănunță, că eu mai fac și altele între timp și mă iau cu una alta, bineînțeles că uit. Și îl setez la 5 minute. Îl las să meargă 5 minute, îl opresc și dau drumul probabil iară. Au trecut 5 minute. Voi lua și de pe fund. Voi ajuta un pic. Aluatul pare ok. Din câte se vede așa la prima strigare, încă n-am băgat mâna în el. Așa. Nu are ulei, nu are nimic rețeta asta. Să vedem ce ieși. Mai dau 2 minute și îl pun la crescut. Asta a fost tot. Deci, per total, cred că l-am lăsat să amestece vreo 7-8 minute. N-am mai pus a doua oară cronometru. L-am oprit, iau un lighean, un castron, un ceva, ungem cu ulei și răsturnăm coca. Și am pus un pic de ulei, am uns peste tot și încercăm să răsturnăm cocuța fără să dăm peste ceva sau să dăm eventual pe masă, că eu sunt expertă. Foarte fain să simte la mână.
Acum să vedem ce ieși. Punem bine de pe castron. Încercăm cât de cât să-i dăm o formă. Îmi pun un pic de ulei totuși pe mână. Uite așa. Ce mișto e. Și acum o oră jumate, 2 ore o lăsăm la crescut. I-am pus mai puțină drojdie decât să punem la 1 kg de făină și să vedem ce iese. Pungă în cap. Și la loc cald să crească. Nu-i mai pun și sosopel sau ceva deasupra, că e destul de cald în bucătărie. Acum, răbdare să crească. E o pâine cu dospire lent. Am înțeles că aduce cât mai mult spre pâinea de brutărie. Să vedem ce iese. A trecut o oră și jumătate. Hai să vedem cum arată cocuța. Nici eu nu m-am uitat la ea. Uite-te, mama, ce frumos te-ai făcut. O răsturnăm, o împachetăm și o punem la crescut în formă pentru a o coace. Am pus puțină făină. Ia să vedem, merge așa sau nu merge? Iau bine de pe castron. Și să încercăm să îi facem niște împachetări. Pun un pic de făină și așa, nu știu de ce. În rețeta pe care am citit-o nu scria cum se face. Dacă se face cu ulei sau cu făină. Eu o fac așa. Totuși jucăria înapoi. O mai întind o dată. O dată așa, o dată așa, o dată așa, o dată așa. Și acum punem în formă. În forma eu îi pun hârtie de copt și o lăsăm la crescut 45 de minute. Am luat o hârtie de copt ca să-mi fie mai ușor. O voi pune întâi pe hârtie. Și am pus o cazdrulă numai la mijloc, nu? Mi-am luat un vas de iena. Ne trebuie cu capac. Ups. Voi tăia hârtia, excesul, și o voi lăsa să mai crească 45 de minute. Acoperită, bineînțeles, tot cu pungă în cap. Am tăiat hârtia, recuperăm punga și acum l-a crescut. Ne vedem după 45 de minute.
Au trecut 30 de minute până la 45 din mai multe motive. Unul ar fi că s-au anunțat niște prieteni pe la noi și eu să am nevoie de cuptor. Și doi, au crescut capra asta și nu voi mai avea cum să pun capacul. Trebuia o oală mai mare, dar n-am umblat la oloiul meu de pâine, că mi s-a părut puțină cocă. Cuptorul, dacă s-a auzit în fundal, s-a încins. L-am pus la 230 de grade. Aici am bătut un ou cu puțină apă. Voi face așa. Gălbenuș cu o linguriță de apă am pus eu. De ce? Pentru că vreau să-i pun susan și să se lipească. Deci am uns-o un pic. Aici am o lamă, nu-mi tai venele, stați liniștiți. Îi fac și așa niște crestături. Lamă nouă și nu taie. Ca să-i dau voie să crească. Nici lamele nu mai sunt ce au fost. Ups! Cred că mai bine luam un cuțit. Și cred că exact asta voi face. Că lama e de râs. Ia să vedem. Asta merge. Nici asta. Cum se zice? Cuțitele care... Casa cu cuțite care nu taie e casa de văduve. Doamne ferește. Pur și simplu nu mi le-a ascuțit soțul de vreo săptămână. Și la cât le folosesc susan negru. Și aici un picuț. Susan alb. Că noi fără susan nu ne simțim bine. Și acu să văd cum îi face cu capacul, că o să se lipească în mod sigur. Și în loc să-i dau voie să crească. Deci, pe moment, asta se coace cu capac. Având în vedere că mi-a crescut ca tâmpita și ca tâmpita ce sunt eu, am luat o oală mică, o voi pune fără capac. Rețeta pe care am citit-o este 20 de minute la 230-250 de grade, după care 20 de minute fără capac ca să facă crustă. Cum spuneam, am luat o oală mică, nu o mai răstorn, o voi pune pe funcția de pâine, eu am funcție de pâine la cuptor, generează abur în continuu, o voi pune pe funcția de pâine fără capac. Doamne ajută să crească frumos și să fie și bună. După 40 de minute, pâinica mea arată așa. Acum am scos-o din cuptor, este fierbinte. Voi încerca să o scot, dar nu voi putea tăia din ea până nu se răcește. Am scos pâinea pe un grătar. Este super fierbinte, nu pot să tai din ea, cum ziceam mai devreme. Este ars și coaptă.
Când se aude așa, înseamnă că este coaptă. O las să se răcească și poate reușesc să vă arăt cum este înăuntru, dacă nu vor tăbărât termitele pe ea. Mersi că ați stat cu mine în bucătărie, sper să încercați rețeta. Să-mi spuneți și în comentarii cum este și vă aștept la o nouă rețetă. Vă pup! Pâinica mea s-a răcit. Hai să vedem ce a ieșit. Să și gustăm. Să vedem ce ești. Să și gustăm. Bună! Bună! Vă recomand să o încercați. Sunt curioasă cât ține. Dacă mâine se învechește, revin și vă spun. Acum este foarte bună. E gustoasă, exact ca aia de brutărie. E ușor de făcut. Crește, după cum se vede, cum trebuie. Probabil dacă o puneam într-un vas mai mare era și mai și. Da, știu data viitoare. Mulțumesc că asta cu mine în bucătărie și astăzi. Aici a fost un șoricel. Șoricelul eu. Vă aștept mâine la o nouă rețetă. Roxy Cinela, vă pupă!